Numele meu este Simona C. Ioana, am 47 de ani, sunt din Iași. De profesie sunt medic primar, medicina de familie. Sunt terapeut certificat Theta Healing. Am urmat o formare în psihoterapie sistemică de familie și cuplu. De asemenea, sunt mama trei copii adolescenți. Academia de activatori mi-a schimbat viața. În momentul în care intri în această academie, eu cel puțin am știut ce îmi doresc. Îmi doream foarte, foarte mult să am curajul să vorbesc. Să mă accept așa cum sunt și să vorbesc despre transformarea mea. Despre cum am trecut prin anumite etapele vieții mele. Cum am ales medicina holistică și nu știam cum să o fac. Mă urmăream diferite site-uri, diferite persoane, dar se părea că eu ce știu să fac, nu sunt suficient de. Și începeam că am o vârstă, că nu am 300 de milioane de cursuri, deși am o facultate de medicină cu rezidențiat, am și eu cursuri, dar mi se părea, deci în momentul în care am avut de completat acel chestionar, am observat că de fapt parcursesem foarte, foarte multe cursuri. Nu eram conștientă. O altă provocare era că fiind mamă de trei adolescenți, evident, am foarte multe lucruri de făcut și când o să fac și acest curs. O altă provocare foarte, foarte, foarte interesantă, care mă mărturisesc, aveam aici vocea mea. Da, aveam provocare pe voce. Efectiv, nu-mi plăcea vocea mea înregistrată și rare ori îmi plăcea chipul. Dar vocea chiar nu reușeam să o modulez astfel încât să ajungă cum mi-aș fi dorit. Tot parcursul acestui curs, pur și simplu, practicând ceea ce ne-a indicat masiv, inclusiv meditația de dimineață, inclusiv în orice situație, în a respecta principiile din șlefuitorul de diamante, am observat, foarte interesant, că pur și simplu se modifică și vocea mea, se modifică zâmbetul meu, pentru că în momentul în care zâmbeam foarte serioasă, imediat, masiv, ne-a anunțat, zâmbiți, folosiți-vă zâmbetul pentru a schimba starea voastră și a celorlalți. Și lista poate continua. Cursul a fost magic și a fost magic pentru că informația a fost foarte simplă, foarte simplă, atât de simplă încât efectiv stăteai și te gândeai și cum de nu m-am gândit la asta. În prima fază s-a mers foarte, foarte mult pe principiile pentru a conține principiile sacre tibetane. Vreau să spun că nu a fost ușor. În momentul în care am conștientizat că am de lucru anumite aspecte, am avut așa momente în care e cam greu încotro vă aduce acest curs, care inițial vă explic, pare foarte simplu. Apoi este partea în care introducere în tehnică. Totodată pe săptămână am avut parte de Q&A, întrebări și răspunsuri, în care masiv a stat la dispoziția noastră și ne-am întâlnit împreună. Ne cunoaștem între noi și acolo am putut să împărtășesc, să am ales să fiu vulnerabilă. Am ajutat foarte mult. Pe tot parcursul acesta, în momentul în care am avut diferite provocări și am avut destule, masiv mi-a răspuns de fiecare dată imediat, în 5-10 minute. Masih ne-a susținut foarte, foarte mult pe partea de ridicare a vibrației noastre, pe partea de activare. Un alt aspect extrem de important pentru mine, atât de important și sunt atât de recunoscătoare și este activarea în mine a capacității de channeling prin poezie. Am început să aud versuri, am început să le scriu și a fost atât de puternic. Scriam poezii non-stop, ulterior am reușit să echilibrez energiile. Și da, m-am activat pe partea de poezie. Acest talent în a scrie, îl aveam. În a scrie, talentul în a vorbi, talentul în a fi vulnerabilă, că și asta e un talent. S-a activat în acest curs numit Academia de Activatori. Așa că dacă te simți pregătit, dacă ai trecut printr-un proces de dezvoltare personală și spirituală până acum, ești cât de cât pe drumul vindecării și știi ce vrei de la acest curs, te anunț, ieși din zona ta de confort. Dar apoi, este atât de minunat. Este absolut
magic. Și dacă eu am făcut-o, o poți face și tu, cu siguranță. Nu e necesar să fii nici foarte tânăr sau foarte faimos sau foarte doct, așa, să ai nu știu câte facultăți și cursuri și tone de cărți citite, nu. Doar dorința ta ca terapeut, ce ești tu acum de a împărtăși și nu știi cum să o faci, a merge mai departe și nu știi cum să o faci, este dorința ta de a ajunge light worker, activator de lumină.